Nu e, mă, sărătos, da? Dragoș! Băi, ne! N-ai nicio șansă! Dragoș! Jane, N-ai nicio șansă! bă, ești culcat. Filmează tu, te rog frumos, lasă. Filmează și tu. Mamă, cum se vede pe telefonul tău? Trage așa, Jane. Bă, dreapta, Jane. Du-te mai în spate, du-te mai încolo. Măi, dă mașina, dă mașina. Trage dreapta. Țineți de Edi, mașină! nu, filmează mă de aici, că se vede mai bine. Bă, mai mult dreapta, Jane. Mai lasă, mai stai puțin ca să filmezi, stai așa. Da, mă, filmează-l, mă. Stai așa. Stai așa, dreapta. Stai așa. Bă, Dragoș, stai! Dreapta de volan, Dragoș! Bă, așa e aparată tot are în mahară. Bă, haide să extindem aici. Dacă trage dreapta. Ce bine filmează al tău. Băi, partea asta la altă, nu? Dar nu, ține și mie să-l ajut. Vino cu a. Ține-mi și mie aici așa. E bine. Drept, în stânga. Dă-i în spate. Dă-i în spate. Hai, mă! În stânga, așa, Dragoș, așa. Bă, de ce nu lăsați, mă, să iasă, mă, că merge drept. Mai trage motorină, mă, Dragoste, mă. Hai, dă-i în spate, dă-i în spate. Hai, dă-i. Bagă capul. Încă o dată? Hai, încă o dată. Stânga, mă, nu mai trage motorină. Stânga de volanul tău. Nu mai să accelerez. Hai să tragi. Mai oprește-mă, lasă-mă să tragi. Lasă, oprește-mă. Aia stânga, Dragoș, acum stai să... Oprește-mă. Pune motorină, nu mai trage. Crezi că dă fumal? Las-o. Nu mai trage motorină. Nu mai ajunge la... Las-o. Hai, adu-și faia încoa. Nu, cu troliul, nu.